Imaginați-vă că scriind o singură propoziție, creați un formular complet în doar 5 secunde, având la dispoziție un asistent AI super simpatic, Bună, Clau Academy! Sunt Bodo, un asistent virtual. Cu ce te pot ajuta astăzi? care vă îndeplinește toate dorințele exact ca lampa lui Aladin. Sigur, mă ocup imediat. Bun venit la cafeaua de digitalizare. Sunt Claudia, iar la cafeaua de astăzi îți arăt cum generezi formulare inteligente cu AI în doar câțiva pași. Să vedem ce recomandă ChatGPT ca fiind cel mai bun constructor de formulare automat. Și câștigătorul. Titlul lui de popularitate, recomandat de ChatGPT, este Jotform. Să presupunem că organizăm un atelier special de degustare la cafeneaua de digitalizare și avem nevoie de un formular de înscriere. Mergem pe site-ul Jotform, jotform.com și ne conectăm cu contul de la Google. Apăsăm pe Create Form sau din produse alegem Form Builder. Tot ce trebuie să facem este să-i dăm o instrucțiune simplă pentru AI. Scriem exact așa. Creează un formular de înregistrare pentru un atelier de degustare de cafea, cu nume, e-mail, selectarea unui interval orar, preferințe alimentare și un câmp de semnătură. Apăs pe butonul de trimitere și privește cât de repede l-a generat. Inteligența artificială a adăugat automat toate câmpurile necesare, le-a structurat logic și le-a așezat impecabil pe pagină, fără să tragi tu manual fiecare căsuță. Așa-i că e super simplu. Poți încerca și tu. Acum vine partea cu adevărat spectaculoasă. Dacă vrei să modifici ceva, nu mai cauți prin meniuri complicate. Folosim asistentul AI Copilot din Jotform. Ne întoarcem la Jotform și folosim asistentul AI Copilot din dreapta. Îi putem scrie sau chiar vorbi direct. Bună, Clau Academy! Sunt Bodo, un asistent virtual. Cu ce te pot ajuta astăzi? Îi spunem, schimbă fundalul într-o nuanță caldă de maro, tip cafea, și adaugă câmpul pentru numărul de telefon. Sigur, mă ocup imediat. Privește cum modifică culorile și adaugă un nou câmp în doar 2 secunde. Am schimbat nuanța în maro cafea și am adăugat câmpul telefon pentru tine. Sunt impresionată. Din acest moment, asistentul tău lucrează pentru tine. Vrei ca un câmp să apară doar dacă utilizatorul bifează o anumită opțiune? De obicei, asta însemna reguli matematice și setări obositoare. Aici, doar îi spunem inteligenței artificiale. Afișează întrebarea cum ai aflat de noi, doar dacă persoana selectează o sesiune de degustare. Sigur, mă ocup imediat. Verific cum putem seta condiția pentru întrebarea respectivă. Ce tip de răspuns vrei pentru cum ai aflat de noi? Text scurt, alegere unică sau listă derulantă? Alegere unică. Gata, AI-ul a configurat singur logica condiționată. Dacă testăm formularul în preview, câmpul apare exact când trebuie. Super, super fain. Un scurt memento. Când colectezi date personale de la clienți sau participanți, asigură-te că le folosești doar cu acordul lor explicit și că respecti normele de confidențialitate. Respectul contează. Acum urmează să-l testăm ca să vedem dacă totul e ok. Și pentru că nu știu cum să fac asta, o să-i cer tot inteligenței artificiale să-l testeze pentru mine. Poți să testezi acest formular pentru mine, ca să vedem dacă funcționează? Sigur, mă ocup eu. O să testez imediat formularul să văd dacă totul e în regulă. Completez formularul cu date de test și îl trimit automat. Vei vedea răspunsul în inbox. Acum apăs pe Publish. Copiez linkul și îl trimit comunității noastre. Iar când încep să vină răspunsurile, nu trebuie să le citesc pe toate rând pe rând. Intru în inbox. Și îi cer, fă-mi un rezumat al înscrierilor de astăzi. În câteva secunde primesc sinteza completă cu numărul de participanți și preferințele lor. Iată cum, prin câțiva pași simpli, am eliminat ore întregi de muncă manuală. Dacă ți-a fost de folos cafeaua de astăzi, apasă butonul de like și abonează-te la Clau Academy ca să nu pierzi următoarele idei simple. Apropo, scrie-mi în comentarii ce task repetitiv îți ocupă cel mai mult timp în fiecare zi, iar eu
Îți pregătesc o soluție simplă, chiar la una dintre cafelele următoare. Îți mulțumesc că ai fost alături de mine astăzi. Până data viitoare, îți doresc zile senine și cu bucurie. Mulțumim că ați urmărit Cafeaua de Digitalizare. Nu uitați să dați un like, să vă abonați la canalul Clau Academy și să activați clopoțelul.